Gata! Asta-l-a! Asta-l-a! Ești tot-in! Asta-l-a! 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 Top Logic Show. Top Logic Show. O faptă, două. Fapte. După ziua vine Noapte. 3 plus 4. Și? Și? Sasale? A? În viața asta nu trebuie să ții rușine de nimic. Așa la Lucy tot filmează toți? Da? Din Brothers. Da. Scuzami, Alessandro a plecat-o, a zis-o că nu poți o Remiana. Dar tu ai apucături de gay așa mult la tine. Nu. Dacă ai o pulă în cur și o muscă în ochi, pe care o scoți prima? Cine știe cum se cheamă porcuța? Tu ai pulă, ce n-am, asta e asta, n-am. Băietul glumește. Amândouă, eu și cu buca aici și cu buca acolo și... Pam, pam. De jos în sus. Storii de astea nu se povestesc niciodată, brat. Și ora asta ca e uita. Pituh. Pituh. Bună seara la toți! O nouă ediție de Top Logic Show cu un nou invitat. Așa că dă-ți vă încălzesc și pe voi o leacă până nu v-am... Niște sport facem atunci, mâini. Să-l biem, să-l Desfăși genul, brat. Voi ați terminat să fiecare zi cu băuturile, că ne-am uitați-vă și fieți aveți, bled. Dar nu știu suntem români, ori suntem moldovini. Vreți o glumă? O ghicitoare? O glumă nu, ar merge o bere, nu? Zicătoare. Давай zi. Mai bea o bere. Давай zi. Care copii sunt cei mai deștepți? Acei care aduci cocostârcu sau cei care îți găsiți în curechi? Așa e care îți găsiți în cocostârc, nahui. Hai, puneți logica în funcțiune. Și care duci Asta este, are un răspuns gen întrebarea Da, asta? e, Și are care un sunt răspuns. născuți. Așa e care aduci în cocostârc și așa care... Îți Da, găsiți? așa e care S-a aduci dus din cocostârc, nori. ei mai văd lumea, mai văd asta, dar așa e din curechea și cresc în grădină. Uite unde aterizează, nu hectare de curechi ai de căutat acolo. Ui, ăsta n-ai. Dar care? Răspunsul e Așa e care aduci curechea. cel care îl aduci cocostârcul, pentru că pe cei care îți găsiți în curechi, eu scăpat cocostârcul. Dar este, știi școala așa la care... Păi de unde apar copiii? De unde am apărut eu, tată? Că te-a adus barză, zic, pe zi asta te cât fie frumos, dar tu fuți cu costuri și n-am. El era copil când s-a pornit. Da, vai, Ușa e brațul, acolo. ușa e acolo. Și mai era un col tot așa, короче, tați, deci fior să... Короче, ăi copchile, aștept... Fior să-mi Fior să-i des. Știu asta, plocuri. Videoclipuri. Că noi am mai așteptăm o surioară și fior și-l întreabă, zic, de unde? Zic, cam așa l-a dus și barza. Și copilul zice, haide tăi, și e gen spus tăi și chicuri. Cine vine azi, dar? Next Așa glumă. că dă trecem la subiect, dă trecem la următorul invitat și următorul nostru este... Următorul nostru invitat este Alexandru Manole. Da, Roma. Aleu, aleu, aleu! Dar ce mănânci acolo? Vreau și eu. Nu, azi îl termin tu. Dar nu mulțumesc! Transmite! Păi, dați-i apă, des... Alexandru? Alexandru. Dar dacă vine cu razmahul ăsta și oferă mâna așa. Ia-te o palmă cu Ia-ți-o bun. scoate, nu știu. Eu sper că nu e glumic să-l termin, adică... O să-l dă înapoi. Gură în gură. Всё, блядь, asta e pizdeț, nahui. Trebuie să încheiem aici, pe gata. Mai vrei? Unic stolul așa la dat. Nu, am făcut o bagă de asta. Credem glumim, dar... Și să aud de la tine, sănătos voinic, unde trăiești? Acolo unde am trăit până acum. De unde trebuie nu? La Costejeni. Oh, a fost vecin. Pașonă. Hai să începem, da? Dă-i și lui întrebarea Hai să cu baza, începem. poate. Tine de unde te-au luat părinții? Din barză sau din curechi? Da, tu cum crezi? Din conopidă. Din varză sau din curechi? Din capustă, bra. Din capustă, mani.
Money. Pune el. No honey, no money. Și alegi dragostea sau iubirea? Invers, no money, no honey. Dragostea sau iubirea? Banii, blea! Luați în vedere, fetele. Nici din curec, nici barza de la în Așteptați pulă. nimic. Trebuie să l-o călcat trenul în el. De-a luat părinții Da, acasă. hai, întrebat. Давай, așet. Hai să începem Care e smâșul? Și începem. Noi începem deodată A, nu, începem cu cu Deci întrebări. tu murăturile, da. Hai? Murăturile. Asta nu zici stupă cu Când zaș scoate un galca. pahar, am de Asta acolo. nu cu zaș galca zici stupă. Pasiva! Eu te rog, uite, numai nu ține că îi faci reclamă. Da, normal. Nu, voi povestiți, întrebați, ziceți. Aha, și? Cine cel mai maladoi? Cât tare tu cu țănei? Ține, toarnă. Povestiți. E Coca-Cola pras roșie, eu trecut Hai să începem cu prima întrebare. Da, Prima întrebare este: când ai aflat că ai un talent ascuns? Și spune, te rog, de unde l-ai găsit? În ce beș l-ai găsit? eu nu l-am găsit, că nu caut până acum. Talentul ascuns? Da. Hui, bă, și le ascuns, nu-l pot găsi ca tare. Dar tu Întrebarea ai bești la o- casă? Nu. Asta e și Da, problema. dar cumpără-ți un metal Fă-ți un beș. și caută-l. Beșul? Nu, Talentul. A, talentul. Doar e din metal sau ce? Eu da. Da, și nu. Dar pui metalul scater, dar el are mai multe funcții. Scauți talent, scauți. Talent e scatele, este tot așa. Talentul e scatel. Blea, poate nu metalul e scatel, scoia metalul e scatel. Talentul e scatel. Dacă pierdeai un fir de păr de fiecare dată când spui o mișună, cum crezi? Și culoare ți era peruca? De la Sergiu Negru, întrebare. Peruca. Da. Peruca? Da. Hui, pe știi că părul de perucă, zic eu. Pe alea de mea! Bine, da? O nu bine. Ok, el la următoarea emisiune Alternăm pista așa pe dea. Nu e tablea profesională, dar culoarea totuși. Care culoare îți place? Transparentă. A, da, peruca, dar sperma. așa și... Ok, când nu-ți merge internetul, ce faci prima? Ahuiesc. Îți măsori pulsul sau îți dai frighia cu șampun? Când nu merge internetul, mă duc și la chide, ai bani sunt eu. Mă duc la Moltelecom, las că vin eu la Moltelecom. Bagam așa de el, De ce nu merge televiziune? Pui frânghie și duci la Moltelecom. Ia bani cui plătesc! O, mă duc cu frânghie la Moltelecom, da? Deci Dar frânghia tu ai de înțeles ideea cu frânghia și Palma. săpunul? Da, te faci spânzuri. Și palma îți faci lava, știi la... la internet. La frânghiști. Tu la spânzurătoare. Короче, să praimit. Ладно, mai departe. Ok. Termină fraza. Fără băuturi, viața n-are rost. Viața n-are rost să băut. M-am mutat pe droguri, fiindcă sunt un... Asta a ieșit fără să Nu, asta e drept. că- Stai, încă o dată întrebarea. Fără băuturi, viața n-are rost. M-am mutat pe droguri, fiindcă sunt un... Profesional. Nu, n-am vrut să zic prost, dar ladă, prost. O seară bună, ușa e acolo. E bine că îți viergi samagon. Da, normal. Dar ce, chiar e ți-ai turnat, da? Da. Ok, cum să mulțesc gay? Ce faci? Cum te-ai mulțit tu? Cum să mulțesc ei? Da. Hai, nu, și ne duci cu costârc și varză. Tot. Eu ca voi, e ca până e, pe huită brazia asta, eu cred. Da? Tu vrei să zici că gay găsești în varză. Adică tu vrei să zici Da, că și- huineaua asta există cu cocostări. Nu în varză, în capustă. E capus. În Da, capustă. în varză și cu costârc și asta e aparte. în Și amuia, capustă. na! De unde le știi, dar secret? Treaba mea. Личную жизнь не обсуждаем. Bort acum, e așa? Așa sau? E în formă de triunghi, dar în formă de Nu, triunghi, eu la nu vă trei. zic nică, doar vă zic una. Pot și era prin două părți. Doamne ferești. Nu vă arăt tot. Șutca. Nu vă arăt. E scvazneac, căroci. Îți pare că bate vântul în îți pare că e curent, vă, nu vă pare? E scvazac, s-aude așa. Vedeți că gura o țintă te închisă, tu ne pula vine. De să caut. Plus 2 pentru șutcă. Mai departe? Pe obraz. Nota 2. Un blitz. Da? Un blitz, dar rapid. Răspuns. Completezi situația foarte rapid. Foarte rapid. Foarte rapid. Давай. Nu stai Dar mult. de repede, gând. repede, repede, repede. Fulger. Ca cum mai pune un băț, repede. 3 secunde. Давай. O faptă, două. Ебать, ce de repede. Mai repede, nu poți ști. Ștideam două Давай, încă întrebări. o dată. Încă o dată. O faptă, două.
O faptă, 2, 3, da? A, și asta e tot întrebarea? O faptă, 2. 2. 3, e bani. O faptă, 2. Cum spune faptă la plural? Băți 2 bețuri, nu? O faptă, 2. Apoi, și asta e întrebarea corectă, ei. Spuneți plural, singular, ia-i bani. O faptă, 2. 3 nahui. Care e pluralul la o faptă? 2 fapte. 2 fapți, nahui. 2 fapte. Răspunde blitz, o faptă, 2 fapte. Ce-ți răspund? 3 fapte. Toți faptul, mă, ce eu, frate. Hai încă o dată la început. O faptă, 2. Fapte, blitz. După ziua vine. Mâine. După zi și vine. Mâine, ui. După altă zi. ziua. Noapte. Noapte. Oh. Noapte. La noi. Hai mai la început, dar iarăși rapid. Da? Davai. O faptă, 2. Fapte. După ziua vine. Noapte. Vine, mâine. După ziua vine... A, de vine noapte, clar că vine noapte. Eu vine greu. Eu sunt numeros. Păi, am gata așa ce să înapoi. Știi care asta pe șel? Caras! Sigur, răspund corect. Da. Pa așa-și zice eu ți-ai. Da, după ce ți-a spus tăiat. Da să începem show-ul din nou, dar chiar nu Da, înțeles. încă o dată. Mă duc să mă invitați încă o dată. Dar croissant nu ți-l dăm. E că acolo jos. Hai, încă o dată, rapid. O faptă, 2. Fapte. După ziua vine. Noapte. 3 plus 4. Și? Să sale? Nu, asta tu s-a sat. Scoate calculatorul. Cât e? 5? Cât e? Cât ați zis voi? 3 plus 4. Plus 2 ați zis. Ia, îți vezi în 3 video. plus 2 ați zis. 3 plus 4. 3 plus 3 4. plus 2. Ia dă-mi Cât o înapoi, zis? zicem. 5, 3 plus 2 e 5. Nu, dar 3 plus abonarea 4. au fost o scădere. Așa. 7, da? Mai ai căcat. Încă o dată de la început. Hai încă o dată la început. Davai. Râde, da? Așa, ca prima dată. Davai. Nici nu a fost. până la Davai. mine. O faptă, 2. Fapte. După ziua vine. Noapte. 3 plus 4. 7. Ce de vacă? De apă. Iba. Am vrut să mă naibit. Ai, Gerard, eu, băi! Am vrut să mă naibit. Adică, dacă nu bea lapte? Face lapte, brat. Te-a întrebat ce face vaca. Mai departe. Te-am întrebat ce faci vaca. Ce faci? Da. Laba. Laba. Ce faci vaca? Am eu nu știu, trebuie să mă de video. Nu, brat. În general ce faci. Fată. O întrebare de la Mihaela Midoni. Hela Midoni. Da. După ce luptă a murit Mihai Viteazul? Хорошо, hai să, după o luptă groaznică în anii 90, după o strelă că e bani scris. Nu, dar de fapt, Ramsoane. Da. nu a murit în luptă. De la viteză, omul. Nu a murit în luptă, dânsul a ușit. Pedometru! Și l-au ușis. Cine? Și l-au ușis. Cine? Un alt om. Și sau șine. Și sau cine? Bal cine sau cine? Un Știu, om. l-a ușit, ea e bal cine? Eu băgat un gești în Dar voi. O pălit o mașină. Dar nu a murit de boală? De beță eu am murit. Precis. Precis. Gândește mai ghi. Dacă la mine zis și v-a strâns, la tine ciorna e de rat. Ui, blin. Hai. Hai, davai, bratan. După ce luptă a murit Mihai Viteazul. El nu a murit după nici o luptă, dânsul l-a omorât. El a murit înaintea luptei. Dă să-i amintim, Visi, bine, snahul. dă să-i amintim că e totuși o întrebare de logică. Întrebare de logică. După ce luptă a murit Mihai Viteazul? După ce luptă? După O lupta, luptă groaznică. după lupta cu așa care eu vrut să-l ucidă. Ce davai? Nu mă ies, eu știu că dânsul nu... După ce luptă Caroce, a răspunsul. murit Mihai Ah, după Viteazul? luptă. O mănăcă. Но ебалка красиво, посмотри на него! Cam așa a murit și Mihai Viteazul, cum avea smoara Alexandrina la mână. El a murit de șiudă. Aveți și întrebarea după care show a Măi, murit eu așa Alexandrina? aveți, stau și aveți spun mai departe treaba. 112 sunați. Ok. O psică albă se urcă într-un pom. Cum se dă jos? Vahuie. Ia e baci copac verde în fața mea. Da, cam așa ceva. Plus minus. Da, dacă te mai gândești. Plus minus. Sosuit. Plus cu minus ce Stai, faci? băi, dai. Cum s-o suit, da.
cu picioarele, stai, cu labile de urmă în jos. Da, dacă s-o suită... Adică tu vrei să zici, dacă s-o suită așa, să de jos în zatne, sau cum chestia? Nu, capul în jos. Mai este. dai odată întrebarea, poate tot Dacă îți duci sângele în cap. O psică albă se suie într-un copac, cum se dă jos? Neagră. Pizdeț. Noi nu vorbim cei care ți-o trecut drumul, dar de asta din care sui în copac. Aha. Și eu, tot albă de jos. Bravo, o mână caldă. Ce se află între soare și pământ? Sau. Da, ei, eu ia acasă, ei! Nu, dar nu este răspuns. Soare și pământ. Cerul. Între soare și pământ. E să vezi amor, blea, dacă... Nu, e bine, uite soarele, sau. Asta e uite întrebarea de soarele. clasa Și a doua. sau. Ia uite ei, soarele, Unde ai auzit soarele sau? și pământ. Și... Ce se află? Între soare și pământ se află sau. Aladet. Că tare ieși, da. Maladețule, te-am tot. Tatiana Cegolea. Un tren electric merge spre est, iar vântul bate spre vest. În ce direcție se duce fumul? Spre... Ia-i balt, pâlța. Prea nene nu e, da, cu E și ras. Такая хуйта! Думай! 2 miliona пустой. Vine trenul de Un la tren Iași. electric merge spre Nu est. e răspunsul, давайте. Trenul electric nu scoate fum. Totuși s-o dat seama Eu vă zic, prostul. blea, întrebările să le dau niște copii de 4-5 ani, ieșiți. La grădiniță, au ieșit ghiștoare și Dar pe nu ei stai bateți să te drumul. bubunica afară pe live și scrie de coace de Și face... Tac, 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 tac. Tac, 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 și mai tac, jos tac. am Cristina Pârgari, care a fost cel mai jenant moment în viața ta? Să începem cu aceea, că nu știu ce înseamnă cuvântul jenant, în primul rând, ce înseamnă cuvântul jenant. Jenant? Poate să Cel mai Te-ai rușinos, rușinos. te-ai rușinat Foarte atunci. prost. Da, te simți jenant, când te simți prost. Când faci o chestie și ți rușine pizdeț de dâns. Nu am așa ceva, eu nu sunt rușinos, n-am eu momente când ne rușine, E înțelegi? nebun nicio situație în Parcă care... te să împula. Băi, nu te-ai să ții niciodată când incomod de la o huneacă care ai făcut-o? Incomod, știi ce înseamnă? Nu există așa ceva. Incomod înseamnă pidisiat. Gram? Da. Pe desea gram, bei de paharul, na. Bă, nu știți, dar aici tata nu ia pe aici, e samagon. Nu, nu. Asta nu zic așa, asta zic pe Țineți alții. minte. În ce? În viața asta, nu trebuie să ții rușine de mine. Deși din mică, De dânsul tot nu trebuie să ții rușine. Dinică, da? amintiri din Voi, copilărie. pațani, sunteți încă tine. Multe, nu știu. Dacă ți-ai? Că vorbește mai tare. Eu te-ai un muc la nas, el te rog frumos, ca pe urmă în camera și urât. Este? M-am luat? Este, le-ai luat. Aia, voi mult, nu știți. Câți ani? Tăți. Să nu te interesează. Eu am mai mult. Bă, tu, adică... Și știi tu despre viață, ia-mi povestești mie. Și știi multe, da? Cât e 2 plus... Cât e 24 minus Ia ca... 16? Rățiți ca în chipul este o situație de viață. Da? Hai, căruci, hai că să v-ați Slujești, da, cu el. slujești. Hai să nu ne lungim. Zi noroc măcar ai când e. Dar care a fost ideea? N-ai avut chiar nicio situație, niciodată jenată. Și rușine? Da. Și nu am avut o situație. Poate am avut, dar nu-l țin Poate minte. de o fată, poate de părinți, poate De părinți la s-a fată. prinit că... Harașo, am fost odată la... Of, Doamne, e rușine, mă iartă. Aia, vezi, blăzi, că nu ți-e rușine de mică. Tii, dar Nu, nu rafină. e rușine de Da, asta, bă. nu e rușine de asta, mă să fim incomod. Nu, tu просто Da, ne-ai amintit, da, dar hai, ne-ai amintit de Carascu. Am dus Dar la nu, că n-am Sfântul avut nicio Pasca. situație. Cui pasca? Și s-au prins coșul. M-am dus la Sfântul Pasca. Mă porneam la Sfântul Pasca. Și uite, vecină își zice că, dacă e credincioasă, își zice că nu poate bătrână, tu ce să înțelegi Pasca așa, dar și nii. Și m-am dus, dar n-am ajuns și am venit dimineața, nu sunt închilit. Și băgănește vecina la ușă. Și a intrat și te-ai culcat cu dânsa sau? Nu, ei, Doamne, ferește. Lumina Sfântă nu i-a adus. Să șucă, păstuța ai sfânțit-o și ia că am luat o leacă de apă, am tot așa deasupra, țac, țac, țac. Da, ia că bunicul ține ieși așa și ia că ne rușine lucțică. Și au mâncat pască nesfințită? Așa a fost bunica lui mine. Nu, ia că asta o lecțică ne rușine din cauza că avea și vreo 2 lei sfințit și pe asta ea n-a ține la portofel și ia ca sfințit, asta a dus rezultat, la rezultat. Dar tu ești norocos. Eu? Dacă tu ești norocos, înseamnă că pasca și ei au fost mâncată cu noroc. Succes, da?
Și mai baba Cum ai, tu ai trăit pasca și pe la băut? E bălea. Adică îți vezi dacă e dat pasca nesfințită. E pentru asta Poți să sarsă în ea. 5 ani pe urmă. Înainte, da? La mine a venit e moartă, o să că... Da, nu este, ai fost la Sfântă Pască. Da. Soși? Ai, bălea, așa mult. Mai bine am să plinit. Te-am prins. O dăm spal mai lată și n-ai trebuie. Colia, ți-a dat o întrebare. Colia. Cu Sus, limba? Colea. Da. Colea, băi, nu Colia. Am înțeles, Colea. Nicolae. Eu am învățat pe în Oxford, în America. Colia. Da. Da, o întrebare, dar de ce porți tu lift chips, maică? Eu? Da. Ia vezi că Mai trebuie cior la scaunul ăsta. E seama că este pus și ultimul râs să dă. Ultimul recner. Ultimul râs ai venit la show-ul ăsta care a venit. Bun! Și părere ai de prietenul tău și de când te cunoști cu el? Хорошо, hai să presupunem că ei, de exemplu, sunt 4. Dar grești sincer că el nu e aici. Ca de exemplu din trânșă, da? Da. Ahuienă-i parța. Cred că el a avut în vedere cu băiatul care filmează cel mai des. Dar pe eu cu tăți filmez. De cel mai des am văzut că ai cum... Așa la Lucy tot filmează cu toți? Da? Din Brothers. Da. Pompier, Nu, eu am profesor. de cine? Cred că cerchez, zici, așa? Da, posibil, da. Posibil. Și părere? Da. Вообще, El așa... înțelegem, ne știm de foarte mulți ani. Вообще. Dar de unde v-ați cunoscut? Erați pe nabejnoi amândoi, așa este de... Da. Tot la... Dar nu, de fapt nu e interesant. Următoarea întrebare. Da, următoarea întrebare. La un lucru ne-am cunoscut, suntem prieteni până în ziua de azi, foarte buni, ne înțelegem, вообще, de parajeni, Vă să spune. Și? Da? Și? Nu? Primul răspuns a fost da. Ia. Хорошо. Am vedere așa, Dar mai Padrovski. uit prin cameră și Noroc, zic, bravo! da! Dacă am cu coș, ouă pe gardă dintre două case, acu este ouă. Acum este o... Pe o gardă, numai eu am înțeles că o pe o gardă. Clar că răspunsul le știu practic la tăți, dar hai O să zis pe vedem o gardă. dacă What de the fuck? logic. Eu n-am înțeles, вообще, un coș cu ouă pe un gard dintre două case? Da. Dintre vecini. Pac, pac. Apoi, Unic cu ou. Închipuiți, și de gardă, Ia el coșul drept enorm. și tachete. Pizdeț, bля, dar dacă e Ui. asta, dacă e din cer. Dar pe unde și parte duci? Băi, întrebări deți, clar că știu răspunsul logic, așa și la alte, dar bălețul... Dar care e răspuns? Hai, zi răspunsul, ei, bă! Hai, dă paharul. voi alubiți cu apă, mai ghinea spargeți o bancă cu cotul. Nu, dă-i mai ghin spargem și pșeala, nu? Ia nu vreau turi, Da, ți-i da, bag să-ți așa cu schidem patlajele. asta. Da? Vrei palaci cumpărat într-un pahar? Da. Coșul nu sunt ouă. Până deschide. Dar gâtele la ouă. Un minut, trebuie 22 de secunde. Dați o furculiță. Davai, hai să încercăm. Давай. 22 de secunde. Și o ții? Aveți un furculicion? Căcați în pahar. 3, Căcați în pahar, căcați în pahar. așa le... Bă, 22 de minuți, 22 de Zigzag după balagă, dag după balagă, zigzag după balagă, după balagă, da. Bă, la italiano! Lamborghini italiano! Bună ziua, sì. Sergei! Ține Scuzami. o muratura. Scusami, Alessandro ha placato, ha detto che non posso remiana la questo show. La suge la pula. Si. Parmigiano, Nu, pasta. pizza margarita, Just carbonara. pasta. Cine pula o cheamă pe ăsta? Italiano. Ne, questa è la muratura, pula. Te-a pălit vinul în buza. Perfetto, ragazzi. Puțino. Așa le paharul, da. Eu, portocala. Băi, toate vitamina e în coajă. Sì, vitamina. Eu mănânc corte, nu lo so, Dar vrei să vitamina, dau quella coajă della sole. Vitamina A, giocato. Vitaminele se cortă, vrei să dau coajă de bubă. Tu sei un Boba, boba, lo so, è Boba. questo mio prieteno, boba, italiano, sì, boba, la... Hai, La da. cur am văzut-o. Mi scuza. Taniușa, gin sau coniac? Știi și? Taniușa. Asta de-a chinez, brat. Taniușa. Taniușa. Da. Taniuș. Gin sau coniac? Și deși moldovanul alege ginul, dar nu apă. Vodka, nahui. Uite, și s-a schimbat la față, eu s-o știu No, de... no, questo è moldavo di mine, no io. Știi de italiană pe la gură și începi moldovenește. Mio papà è italiano, io sono moldavo. Io sono gay, io sì, pidaro, mia da? mamma dice Eu am vorbit-o mult, o futut-o capul, pizdit-o botul.
Cam așa ceva, da. Tăcut-o. Next question. Cum te-ai cunoscut cu Nicoleta? Oh, aceasta este o istorie minunată de romantică. Scoate șleapa. Parcă ești în pula mea, Emilian Crețu, grești Ia, ca poate lumea. se transformă în moldoveană cu șleapca asta. De dragoste Băi, minunată. picios ca te dai de Golden, gata. Tu te oaie în pula, ce nahul, asta e ăsta, cetă nahul! Prost la impare, mă, eu risteță, e băi în pula! Dă paharul, dă? Nu, că dă sus, da. Eram ca uce la spital. Măi, mă ucile de paion, n-ai bani, ce faci, Scoate padrugă? mai clar o leacă cu toată gura. Cine e asta? Scoate pula și din Nu gură te și grești normal. interesează. Dar dacă te intersectează, poate te interesează. Noi între pațani înțelegem. Deci de la spital, garuce, și padrugă. Măi, tu da acolo în coașă, zic, haide să faci. Dar la ce bine, spital? să ieșim. Unde erați vecini cu Sanda? Spitalul Rășănescu Rașov. Și acolo ne-am cunoscut, în fine. Da. Acolo am ieșit odată, ne-am dus în colo. La spital ați ieșit odată? Da. V-ați dus amândoi la puși injecții sau? Da. La procedură îți dă și Amândouă, eu știu cu o bucă aici, eu cu o bucă acolo și pam, pam. Pam, Așa-i pam. pățit? Mai era cineva în urma voastră sau numai voi Eu doi încă erați? ieri la spital. A, era asta, dar tu și cât ai la spital? Mă să visez. Aha, dar voi erați S-o prieteni mai visezi? Bă, înainte. bля, dar înseamnă că înainte asta vă Dar cunoșteți. doi vă cunoșteți, dar mai dinainte, tu povestești un pic. I-ai dus mandarinii? Noi ne interesăm. Mandarini ai dus? Yogurt. I-ai dus mandarini? Yogurt. Ai? Darini. Da. De care? Chiar De sunt mare. multe sorturi. Huina, de mare, băi. Care? De Mandarini de mare. mare? Cu coajă le-am adus. Și e de bubă. Pizdeță, mi-ai tu scoși 3 mandarini să-l duci fără coajă. Și fel de gentleman. Huietană. Vitea, cu tine am vorbesc. N-acu tu dai așa întrebări. De unde Păi, mandarini? cum? Și? El era? Cine? El. El? Da. El? Da. Da? Aha. Huina. Aha. Știi tot. Nu era. E bine pulă. Ne-am cunoscut la spital. Noi ne cunoșteam, ne-am intersectat odată la lucru care lucram eu mai de mult. Și pe urmă am luat legătura, ne-am văzut la spital, era acolo, tu da suda, hop, pac, pac, ceac, hop, da, o întâlnire. A stat la injecție amândoi, nu? Nu, clar că nu. Dar cum Dar păi zis că a stat amândoi cu urlă. Cum mă sporte? Dar eu nu mă duc acasă, nu vedem așa numai pe internet. Nu, dar cum mă sport? Așa cum sunt eu, mă rab. Ce ai acolo? Tatuiroc? Așa scrie și. Dă. A, și... Beatrișara. Ma, ce înseamnă asta? Hai că asta e briliant, dar asta ce înseamnă? Rege, abisnește la fața mea. E bai că tatuierocă! Uite, e de da, cât am eu? 24. M-a atins ăla. Bichele? De 8 ani. E tatuirocă, nu, 8, 7. Asta ai făcut-o Da, mai hai, Ți-ai spune făcut-o ce înseamnă. singur? Cu apă? Spune ce înseamnă. E Nu șezut? singur, ne-au făcut-o acasă, verișoară. E șezut? În... Nu, blea, trebuie să mă obră în cealaltă, zic. Era înșepătoare? Era înșepătoare? E, da, prima la dată tatuaj? mi-au pus mâna pe mașină și prima dată ne-au făcut de mână. Dar poate ți-o făcut și ai diferenzat, că... Dar nu te-ai Primul gândit? e- Ce înseamnă, brate, de Dar la nu te-ai Nipohul gândit să o tai? Mâna? Da. Nu. Dar deși, uite și huitaia asta, e bana aia mea. Apia ca de să zic, el e primul care a zis că este briliant. Dă și za triunghii pe mână. Eu tot brilянtă. Tot briliant. Da, să vede că De-aia e după brillant. ce am zis eu, pizde, Da, de-am tot. Nu, dar el nu înțeleg ăștia care se fac tatuiroși și de Pentru că ăștia conci el între ei este și un înțelegi. briliant între noi. Și De lemn. briliant, Bля, ce înseamnă te-a întrebat de inteligent? Pe album înseamnă ceva. briliant ca îmbățarul lui Carlos. Parole, Alexandru Vasilici. Aha, A? mai Pizdeț bine. tu, Asta ble, dacă și- e să mori în caz de ceva, să te găsească Să mă după găsească. date. Da, M-A-V și... Dar jos acolo cine mi-a făcut una? Aici? Da. Ia. Nu, acolo unii Da, unde col mai cealalt. Aha. Mai- Nu, gata, nu mai am. De ce? Mai am pe genunchi un smiley cum te așa. Mihaela Turuta, care este cea mai serioasă minciună pe care ai spus-o și aproape că ai ajuns să o crezi și tu? E ca cei care v-am dus-o până am cu Pască. Dar așa minciuni eu în fiecare zi. Și ca să înțelegeți așa de mult, eu nu le țin minte. Și uite le cred. Însăși, istinul mincinos, dacă nu crede el în Istinul. minciuna lui, nu crede și așa la altă, așa că tu trebuie să crezi în minciuna. Adică să înțeleg tu, pas că ai făcut capul? Adică tu ești... Posibil, brat, eu nu știu, eu singur am crezut. Îți Ești zic un eu. hui. Ești un hui. Cam pot. Eu în Și natură ne am chipește crezut în pidă. colul cu Sasoane? Pască. Eu în natură am crezut în colul cu Pască, gata, nu mai cred nici o... Concret e Băi, mișinos. nu știu, și mă Și întrebat. literi de pe mână, asta e pregătit acolo. Vezi de care ochi, Mai mă, dați capul, Păi iau și va plec. Nici nu cred ce spun El a zis acolo. că era bat când au făcut o sfință pască. Înseamnă că o sfință altceva. Și poți ține mâna stângă, dar niciodată mâna dreaptă.
Mâna stângă nu poți să ții mâna stângă și mâna dreaptă nu poți să ții mâna dreaptă. Asta e logic, blea. Cu și mână Ba, faci feta tu. nu e asta răspunsul. Nu este răspunsul. Și poți să ții mâna dreaptă și nu poți să ții mâna stângă și poți să ții mâna stângă, dar nu Da. mâna dreaptă. Da. Cum poți să ții tu mâna stângă, mâna stângă. Serios? Și mâna dreaptă, mâna dreaptă. Și poți ține mâna stângă? Mai departe. Să le Și nu poți rămas ține niște mâna întrebări dreaptă. de la Carasu și le dai lui de mână. Da, cam așa, uite. Asta e cel mai logic răspuns pentru mine. Bravo, ai nota 2. A, și naturii, răspuns corect? Da. Care a fost momentul în care ai zis că gata, ăsta e TikTok-ul care mă face celebru? Și ai avut 12 vizualizări. Aha, TikTok care mă face celebru, încă nici până acum nu l-am, eu cred că să pe viitor, dar un TikTok care am zis pe, ăsta e moșnei și asta aduc rezultat. Și are 12 vizualizări, poate 13, poate 13. Nu știu, n-am avut așa, eu n-am așteptări de la videouri, Dacă n-am are un video așteptări cu la 13 vizionări, nu? Păi l-am Are un pus, video cu ăla 13 e- vizionări. Vizualizări? Da, Câte? Nu știu. 13 Care l-a vizionări. arătat la drugi în telefon? Da, 13 vizualizări. Are, este. Nu practic tăti, ia ca să luăm așa, ia în tăti. Este pe contul vostru unul care are 14 vizionări. Mai Are 14 vizualizări, da, da, da. M-au tot eu de 13 ori de-am... Are pe profilul lui un video care are 14 vizualizări. Parcă avea 13 ori, ți-am uitat până acum. Huinea. Eu încă o dată. Eu m-am uitat de 2 ori. Noi ne-am uitat că e de atâta a făcut. Ai avut noroc, da, de da. De data asta, da. Andriușa. Nu știu, are logic de asta. Cât sare... E bă, cât da ba, sa- da ba, câte sare este mare, e bă. De cât sare este nevoie pentru așa efect? Băiatul e bravo. Câte sare este nevoie de așa efect? Nu știu, n-am încercat niciodată în viața Uite, în mea, cameră Doamne îmi spune. ferește. Doamne, mai că Dumnezeu să încep eu odată așa. Tu numai cu chiper negru Uita, te bagi. nu vă recomand, asta nu-i bun. Și asta, вообще. Știi așa de făină? Sare de mare. Ascunde toată lampa. treaba mea. Nu știu, Cătălina n-am încercat așa nebunii niciodată, idei n-am. Poate mulți cred că noi, de ca și voi, da? Nu. Filmați? Nu. Filmați! Și Cum nu zic consumați, faceți dejenii. Nu, dar noi am fumat chiar. Gavariza se dea. Dar nu ca Da, tine. gavariza se fie. Gabarit, suca. Dacă TikTok-ul ar dispărea mâine, cu ce te ocupa? Nu știu ce aș mare, face, și idee n-am. sănătos. O afacere de care Și nu știu, sănătos. aș vedem, aș Și vedem. sănătos. Спасибо. Persiva. Cum erau 82? Мерсиба, мерси, спасибо. 195 găini. Dar nu ești așa la like care scrie la noi, îmi plac videoclipurile voastre? Videoclipurile, așa, da, cam așa. Videoclipurile. Videoclipurile. Все, давай. Еще раз Mai ai такая scoate хуета. întrebările. Ți-ai făcut o scară pe șele? Mai nu le-ai încălzit. Ce sunet viral te bântuie în somn? Și video viral? Sunet viral. Sunet viral? Te bântuie Asta în și somn. înseamnă, ca de exemplu, dat un De exemplu. TikTok. Să papi muniani. Ca de exemplu, apăță. Și o cânti înainte de Sau ăsta plecare. Să care... văd. Sau ăsta ceva. Чтобы... Короче, Yamaha. este un TikTok viral care e pe melodie sau ceva și tu pe asta ți învârtești în cap. Este și așa ceva, bля. Hai numai nu zic И TikTok-urile я tale. ascultă Joachim Davis și fiecare dată de jos în sus. S-a pus culci. Eu sunt milionar. Eu sunt sufletește, liniștit. Ia ca așa ceva. Asta e Dacă viral? tare așa, Asta este e viral? crocodilo bombardino. Balerina Cappuccino, cappuccino. da, da. Cimpanzino bonadino. Tung, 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 tung. Câți ani ai? Da, câți ani ai dacă nu-i Câți ani ai ca tare, da? 9 Zece. plus 15. Cât e? 9 plus 15. Repede, monumental. Aia Nu gata, te- все, gata. 24. Hai, Deci, pa. gata. Încă o dată. Хорошо, nu luăm asta. Lasă băieți. Care e gluma ta preferată pe care tu doar o înțelegi? Spune o șutcă. Ой, да, mă, râde de ăsta strașnic. E în limba rusă. Păi, uita, că dar și înțeleagă, să înțeleagă. Vine, Tradu. vine, nu, rusă o zic. Înțelegeți rusă? Înțelegi rusă? Da. Tu, ладно. El e cu pașaport român, nu înțelegi. Ага. Vine băietul la tată și zice, привет, papa, я голоден. Tata zice, привет, голоден, я papa. Nu, ai avut dreptate, e uita, hai, da. Tot și o scară pe șele. Băi, asta nu știu, un humor zis, dar tupoi, dar așa mă. Gluma mea preferată, știi care? Oi. Dar nu mă interesează. Ascult! Короче, un ariș s-a învățat a răsflat pe curs, așa dat pe șiot, că s-a nădușit. Următoarea întrebare. S-a râs! S-a râs! Ai văzut? Că e jele de tine, măi. Uite că țâmplă în ochii. Dar nu, nici bucnesc niciodată nu ochii. era jel de tine. Stai la coadă să Buhnița luăm. și
Da. Ține-l. Hai, care întrebare? Băi, zic că e smiešno. Smiešno. Dar e hulă nu Dar gluma nu. Da, e smiešno în general, dar gluma e cu gluma. Ia e cum O mulătură? Cine? Da, spate. Așa. Ai scris vreodată o glumă atât de proastă încât te-ai râs singur 15 minute? Glumă proastă? Of, te-am scris, nu-l țin minte nici pe unul. Că așa zic, nu-l țin minte. Așa de continui tu sau glumile? Nu, dar, ascult, dar în natură, ai tu la glumele tale care le scrii te râzi? Băi, am o glumă care am predumit, dar n-am zis niciodată nicăieri, tipa, dar tot e concină și de mă gândim cât e de stupidă, tipa. Stupidă, noi cuvinte în vocabular, se vocabular, trezește al nord. Dar nu stupidă. Tu puteai o spus-o la noi în show. Hai să fim stupidă, dar concină aia, ok? Da, tipa, mă întreabă cineva, tipa, unele... Dar tu ai apucături de gay așa mult la tine. Nu. Cum poți să aibă un gay apucături de gay? Avem o șut, tipa, mă întreabă cineva, unii lucrat până amu. Și uite, să răspund, am lucrat profesor de muzicant la școală de surdomut. Aha. Și n-am zis niciodată, fiindcă asta e proastă și acan să-l avut. Și numai cu Băi, pe mine cel mai tare m-a razibit la tine video și ala care... Când tu grăiești și cerchezi fotogrăitură și tu ești băietul cu mine. Băi, asta tu ai predominat-o pe loc sau nu? Momental, improvizațional. Băi, și mă razibit, pizdos. Care ce așa de grești și să mergi de urmă și fotogrăitură și asta așa de... Băietul glumește, știi? Ia-i muși mă mărădim la scoața. Dar noi ca ne pșicalim tot între noi și tot cu asta e ană până la muncă. Dacă animalele ar vorbi, cine ar fi cel mai enervant influencer din junglă? Energizant? Enervant. Enervant? Enervat? Enervant. Enervant. Asta ce înseamnă enervant? Dar tu вообще ce știi? Tu ia Eu știu limba moldovnească. Enervant asta acolo unde ții paharele, nu? Enervant e servant. legat de elefant. Enervant. King Kong. Tigru. Tigru. Oh, Boże! Care ar fi cel mai energizant? Oricum ai zis tu. Energie. Din Moldova nu știu. Dar nu așa ceva din Moldova care să nu Tu adică ai făcut în Moldova junglă sau adică cum? Te-l zis din junglă. Pituh. Pituh. Iobane. Încă o dată întrebarea. Este ceva vorba din Moldova acolo? Nu. Da. Este? Nu? Nu. Ladna. Aici sta cu gâtul mare, ui, cum o cheamă dânsul. Tamaev. Așa nu-mi place. Nu-ți place? Ai Le-ai făcut vedere animal, da? de asta, de girafă? Da. Ok. Dacă îți cade telefonul pe față, înseamnă că te-a lovit karma digitală? Nu. Atunci cine? Dar dacă cade pe dos? S-a făcut pe față. Dar unde-i fața? Dar dacă chic așa. Acolo unde e dosul, nu-i dos, acolo e fața. Unde nu-i dos, acolo e fața. Dar fața unde? Unde nu-i dosul. Da, dos. Ți-am zis până am. Când ai zis? Ascult, te rog frumos. Eu cum vorbesc, ascult. Cu atenție. Dar pe eu nu înțeleg și grăiești tu. Eu nu repet de Adriana două ori. Berghelu. Treci la tablă. Ascult când grăiesc. Păi tu vorbești, e, bravo. Dacă Viitorul ai 50. uitat că ești uituc, ești vindecat sau ești în... Ești prost. Mai departe. Da, dar de tine îți vorbește și. Eu am înțeles. Ții-ți o întrebare. Răspuns concret. Toate întrebările astea eu le știu. Da? Bă, cu câte chile te-ai îngrășit de când erai slab? Tu ai fost, eu te știu de când erai slăbănuc. Da, chiar, că eu tot am vrut să mă Eu te gândesc. știu când erai slăbănuc, acum Aveam ești 65 gras. de kg, am 80. Tu ai 80 de kg, mă? Da. Și mai puțin? Fuții cap, ai mai multe. Mai multe încă. Adică nu e așa infoiești pantaloni. Grasule. 85 poate. Cine știe cum se cheamă porcuța? Atunci, cum simți? Am mai ghin cu 85 sau mai înainte cu 65 de kg? Ce? Simți mai ghin mai cu 85 sau înainte cu 65 simți? Nu știu, mai înainte mă ridicam la turnic o dată, am un an pe jumate. Pe jumătate niciodată. Acum când tragi, vine turnicul în jos. Nu, mă ridic pe jumate și ridic numai genunchi. Dar turnicul și trebuie să zică. La noi era o Când vorbă tu în ți-ai sat. admin de dânsul. Nu știu, cum mă ridic numai o dată la dâns. La noi era o vorbă în sat toți. Și Turnicul nu se cu poate el. ridica la turnic, îi sasesc pe turnic, aroci. Da. Dar tu jumătate, la tine e așa un fel de creamvușcă, nu știu. Tel, tu ești El e mițitel. safaladă. Doctorskaya. Хорошо, Turnic. хорошо. Dacă ți-e o broască țistoasă în buzunar, ai slow motion în purtător? Nu, înseamnă că am o broască toată în buzunare, bă! Cine a dat întrebare? Ui, Ce-ți man, bun. Asta înseamnă că ai o broască toată în buzunare, dar dacă tu ții o broască toată în buzunare, înseamnă și tu ești debil de cap!
Cum zice? Jeva Trebuie să îmi de cu avară după Scoate tine. din buzunar de-am și arată-o la lume. Jeva de ori. Adeu, îi arată. Hai, scoate-o și arată la lume. Fost dat de orot. Te-am prins. Ești fost dat de ori. Și nu mai ține broasca stoasă în buzunar. O pui aici, adică... Într-o bancă de campotă. Hai, deodată. Adi, dați o întrebare La cal. logică, eu mă pregătesc. Suși? Caroce, a intrat o broască stoasă în bar, caroce și-o prea iubit la cărți. Și-o trimite, trebuie să pui pivă. Broasca stoasă duci după pivă, zici că n-am bani, și îți duci 6 bani de casă. Spornește broasca stoasă, iese după ușcă, și trece un ceas, 2, 3, 4, 5, și unul din bar întreabă, și eu când vine broasca și e pidara asta cum o iubit. Și s-a uit după ușă, dacă mai fuți cap, nici nu mă duc, na. Te înțelegi, șef? Dacă te uiți în oglindă și oglinda clipește prima și faci. Ahuiesc, încă o dată. Aprind lunina. Și? Huineașul ăsta a vostru. Vrei să... A vostru! Ți-o dat o întrebare. Dacă oglinda clipește înaintea mea și fac, ahuiesc. Aprind lunina. Oglinda și are ochi să clipească, voi Dar tu вообще și Te nu normal la tine! Te normal la tine! Stați, alea că eu știu răspunsul, ai dați niște răspunsuri copilului. Dar nu există răspuns aici. Este? Oglinda nu clipește. Este răspunsul. Și Manole pula obelește. Nu există răspuns. Nu știi, nu, eu te înțeleg tine, tu că nu știa, glumi și că ofensa oamenii, dar asta nu e rău. Cu timpul trebuie să înveți și a glumi, asta tot e ok, tot e super. E exemplu că Dar ce crezi că eu te Băieții ofensez? вообще так, o să-ți că De ce crezi că eu te ofensez? Dar pe eu nu cred că mă ofensez. A, dar da. Eu și te-am ofensat vreodată, e gamtonule! Ofensez. Te-am vreodată și... Suca că... E seama în acolo ce... Bun, mai departe. Și nu Nu, vine. răspuns corect este că tipa oglinda Bine, nu are n-are ochi. răspuns. Dar tu înțelegi? n-are Asta e răspuns. ca și cum tu te-ai uitat în oglindă și e Da. fantomă în oglindă. Eu așa mă Care gândesc. degeaba te-ai Tu muncit ai răspuns. o prividenie în casă, da? Răspunsul tău e bun că ahuiești. Da, că tare eu așa cu inor naturi. Eu s-o cod după mine, nu după răspunsul logic. Da. Da. Ca tare. Aici nu e logic. Asta nu e logic. Tu stai în Stop oglindă logic și tu show. așa Și la agrăiești de clipești, vida. afighezi. Și nu mi n-ai pune niciodată copilului tău. Naturi, un nume Dar care cum nu-ți să-l place. chemi capitațul și... Asta e chemi mama la mâncare. Pidar 1, pidar 2, Pidarasovici. Băi, Peter, care din noi? Dar nu naturi. primul. Nu, dar naturi. Du-și cumpăr pâine Zi un piedră. nume care e... Am fost odată. Zi un nume care așa e... Nu-ți place. Varfolomei. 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 Varfolomei? Varfolomei. Nu ei? Nu s-o eu. Stai Varfolomei. Și asta e. Varfolomei, nu mi-ui. Nume. Spune-o tu. Dar care nume îți place cel mai tare? În afară de tău, panearna. Este 3, poți să le spui tu. Oh, ceva pașlo. Ceva pașlo. Dă să mă încadrez într-un ritm mai pizdos. Haide, ei! Dacă ai o pulă în cur și o muscă în ochi, pe care o scoți prima? Amândouă odată n-ai voie. Amândouă dat n-am voie. N-ai voie. Una. Bă, ce chiar ne-are întrebare! Dar are un răspuns logic. Asta e răspuns. Gheorghe Grigoriț tu. Dar are răspuns logic. N-are N-are răspuns. răspuns logic. Și întreabă, cum să răspund dacă nu are răspuns? Tu îi răspunzi. Nu, dar tu ai răspuns. De Dacă pic, nu-i super răspuns, disconfort cum să eu Dar spun și dacă răspuns. nu ai răspuns, cum Dar să și te răspunzi? deranjează mai tare în cursa Și o scoți muscă prima, oi. pula sau musca? Cuculețul. Cuculeț? Totuși știu. Eu musca în țărân! Dar am eu o întrebare. Dar și-ți cad sula în cură. Și asta e răspunsul sau și? Nu. Da, e ca... Așa e situația, ce să-i faci, așa e întrebarea. Următoarea. Ascultă cu ea. Davai. Câte pule au trecut pe lângă gura ta? Tăti. În gură? Prosta pizd. Nu, nature? Da, în naturii răspuns normal. E, bă! Dacă ți-a când ești una, ți-a intrat în Eu gură. de mă gândeam, zic, dacă Știi nu trec pe răspunsul lângă- ei. Nu, Ești eu dacă abort. eu mă gândeam, zic, ești una, zic, înseamnă că ceva aici, nu tot, înseamnă că intră în gură, Dar sau știi în a gândit, afară. văd că... Maladeț, Ei, nu maladeț. mai știu eu a gândit nică. Eu m-am dus spre un urmă cu podul. Dar tu omul și-ai să Te-a ajungi dat de afară, 6 te-a dat de 6 ani sau de 7 la școală? De 4. Mă, și gata. De 4 ori l-a dus. Următoarea întrebare. Așa. Sunt două scaune. Sunt două scaune. Pe una este o pulă, iar pe alta este un tort. Pe un scaun este un tort
și pe altul? O pulă. Da. Întrebarea în felul următor. Eu E am pe înțeles. care mănânci și pe care te așezi. Ai, am stat în chirostrie și am să mănânc tort. Da. Stai Hai în de chirostrie, două scaune! Răspunsul e logic. E logic. stai în chirostrie pe scaunul cu pulă. Nu, ai două scaune și pe unul trebuie să te așezi, dar pe unul trebuie să mănânci. Da. Și gata, altfel n-ai cum voi stai. Da. Nici chilostrii, nici... Da. Tac, mă așez la pe tort pula. și închid gura. Da, cu Da, pula. da. Nu, prost închid gura. Dar pe tortul e... Pula e în tort. tort. Mă așez pe celălalt unii nu-i cucu. Dar pe unul e cucu și pe unul e tort. Voi n-ați Apea, auzit, mă da? așez pe tort și închid gura. Ea nu Uite, e mă așa așez pe întrebarea. tort și închid El gura. e acolo, el e mai lung, prost, el a dus scurt. Dar răspuns corect care? Hai, mai Ia, departe. crezi că ea știe, mai? Îl știi pe Dan Spătaru. Ce? Dan Spătaru. Nu? Serios. Aici stai? Cine e? Spătar de la scaun. Am și-o dau o întrebare. Asta spetează să mergi. Dacă ai o sulă în gât ca păarul, poți cânta ca Dan Spătaru? Da, eu nu sunt cântăreț Da, pula... și n-aș încerca să cânt. Nu te bagi în industria Da, dar în muzicală. gât totuși ai ceva, nu? N-am. Cum nu? N-am, brat. A pe scos-o. Da? Auzi? Hai și bă, șefu. Că de exemplu, tu dacă mâine vrei să te apuci de muzică. Întrebările astea și... Nu, ei da. Alo? Și eu și din roșu. Alo? Dar și Alo? care e răspunsul? Alo? Da, vii chiar? Tu dacă mâine vrei... Da. Alo? Tu mâine dacă vrei să te apuci de muzică și nume ți-ai pune de scenă. De scenă? Da? Pam. Manolist sau manelist. Porpi pam pam, mă. Pam. Cum îți lasa în chineză, așa zice Demir. În natură, tu ai dus-o în supărănii. Este te-a manelist, dar tu ești manolist. Nu știu. Tu așa ai zis? Manolist. Vedeți, asta e de căta glumă, ea că n-a glumă. De ce culorile la Manolist. semafor sunt roșu, galben și verde? De atâta că nu sunt negru, alb și portocaliu. Dar ia spune-le cum merg ele de la gen, cât pornești. Dar până la treaba Și așa, fac vrei. fiecare. Da, Rozov, negru și Rozov? transparent. Nu, cum vin ele culorile adevărate? Rozov, negru și transparent. Bleau. Transforme în carasel. Așa e, nu? De el citea asta frumos. A, dar nu. Hai să care sunt culorile la semafor. Și Dar care-i scopul și întrebării fac tale ele. dumneavoastră? Ia-mi spuneți. Nu știu să-mi spui că dacă Întrebările știi tale, culorile. dumneavoastră. Cum vin ele, Vezi cum dacă vin ele. sunt prostut sau nu? Măi, blea. Nu. Ok, hai să fie roșu, verde, nu, verde, stai, verde, roșu și portocaliu. Nu. Fă la pulă, mu. Mai departe, întrebarea care-i? Mai să întrebări. Dar nu e roșu, galben și... Și? Nu, bra, cic, Oia, ascultă, e ca o întrebare care... Roșu, N-am galben auzit-o aici, și- dar trebuie să bă. Azi huiac și tu... Ah, blea, roșu, galben și verde. Oi, Dar stai la cu Depinde care parte uiți. Pe roșu și faci, pe roșu și faci, te oprești. Pe galben. Pe galben și faci, aștepți. Depinde cu ce mașină ești. Ei, blea. Dacă mâine vine apocalipsa și rămâne doar moldovenii în viață, crezi că să mai fac pașaport biometric sau trecem pe pachete de țigări la schimb? Eu cred că nimeni nu s-a din Bej atunci. Cam așa, de cui pe aici. Zato n-ați ne trebuiască românurile. Românurile toate a noastre! Ji Dar este cum streci, pământul cum pe... streci pachete de țigări dacă nu ești pula pe împrejur? Băi, Ji este, e crescut, ai The făcut jini. fuck? Cine pula mea la întrebarea asta, năie? O treci pachete de țigări și ai cineva la vamă, cine pula? Nu tot e moldovan la vamă. Unde pula? Dacă rămâi numai Moldova, înseamnă că numai Moldova. Da, să trecem mai departe! Întrebarea e de oameni mari. Cine a dat întrebarea? Daniel Chitorog. Daniel Chitorog. Ia să-mi dai telefonul să scriu Daniel Chitorog și s-a uitat de întrebare, o dat el vapșe. Mai departe. Corect. Mare Nu mai scrii comentarii, nici odată în viața ta, Mare Daniel. pizdiuc bun? Daniel. Oaie proastă! Unde ești în coastă? Te normal, las că ieșim la show. Hai! Mai departe. Ai înțeles, da? Nu, tu, Daniel, nu poți să zici acolo, tu poți să zici ni. Deci tu impun... Deci acolo stau De oamenii o și coasă pe joașe, pentru morți.
uită așa la mine că se îndrăgostește, dar nici hipopotanii nu-mi plac. Gata, Bля, dar măi. naturi să am cu hipopotam ca tare. Și că mie așa e... Ține așa, măi. Ține așa. Manole, dacă viața ta ar fi o rețetă, câte grame de depresie și câte linguri de las trece ai pune? Și uita de întrebări ai, asta e по-любому, подруга. Acum că numai un prost poți dai întrebarea asta. Cum ce că asta? Я știu cine a dat întrebarea, uite la duș cum stărșesc. Dar mai dă o întrebare că el nu înțeles pe Давай, ceva. куда? De la cine e întrebarea? Da, nu te rog. Ok. Uai, prost. Dacă viața mea ar fi o rețetă, câte grame de depresie și câte grame de Bля, trebuie să răspunzi, nu să o repeți. Alea că eu să mă gândesc când te câte grame de ce? De dor? De Stai, las că treci. Lasă că trece. Câte grame de dor, de pe De dor. dor, de движение De de petuhă. Lasă că trăiești. Oi, bro, viața mea nu e o rețetă, viața mea e o istorie, așa că viața asta se trăiește, dar nu ți-e rețetă. Ia davai povestești o istorie ceva. Istorie? Ce istorie să povestesc, brat? Povestește o istorie O din istorie rară de El viață. citește rând, davai, mai departe. Istorii de astea nu se povestesc niciodată, brat. Dacă vreme dimineață nu știu, viața nu este o rețetă, ea nu se prepară, ea se trăiește. Eu. Mă ghinta și după asta. Răspuns? Bun. Clar. Dacă banii nu aduc fericirea, de ce tăți sărașii arată ca tine? Eu cred că banii aduc fericirea, da, 100%. Dar de ce arăți așa? Din cauza că n-am bani, brat. Da, eu vreau să lucrez. Da, n-am bani, de atâta nu-s fericit. Să am bani aș fi fericit, foarte. Câți bani îți trebuie pentru fericire? Minimum. Da, huia. Minimum. E ca cât suci? Huia, ui. Zi o sumă. Duhul e. Dar nu, dacă îmi dai o sumă așa, ei ne întreb mai mult, pare E ca bun. cum să eu îți dau 100 de lei, na. Să ajungi? Asta dau. Da? E bun, Ești zici. fericit? Da. Nici mai mult, nici mai puțin. Până ne-i dai. Cum e eu, ea nu trebuie. Ei să rămâi supărat toată viața. Ai prefera să-ți rezolvi... Da. Da, ascultă întrebarea. Bля, te răspunzi. Da. Ai prefera să-ți rezolvi toate traumele sau să le faci content viral și să trăiești din ele? Traumele, blea, mână ruptă, chior format, de astea îmi Operație la mâna dreaptă. Tatuirovcă, eu obișnuie, da? Cam așa ceva, da. Sau Vrei? traume psihologice, îmi Da. Traume în general. în Traume general. ginecologice, au Dar cum pula ne-a rupt o mână să fac caz necaz în asta? Ce fac? Nu, ce faci, filmezi, chiar te. Pic așa e care. Și aș prefera, eu aș prefera O bere. o bere. Da, haideți să răspundem așa cinstit. Din unele traume aș face haz în necaz, altele le-aș lăsa așa pe deoparte. Așa. Ai luat vreodată bătaie Am pe luat. stradă? Nu, pe stradă nu. În gură. Da, ai luat, da? Ai luat. Haideți mai departe. Dacă am luat vreodată bătaie pe stradă. Tu așteaptă întrebarea pe la urmă. Dacă da, poți să întreb ceva. povestește. Pe stradă? Nu, pe stradă niciodată. Niciodată te-ai bătut pe stradă. Pe stradă? Prosta pe stradă? Să merg pe stradă? să Nu, am în vedere în drum, te-ai pizdic și Nu m-a poți spus discuție pizdon. că- Nu că pizdon. Pastayan! Nu de la Malta, în general. Așa... Te râde! Asta te pizdărit. Nu. Cu mașină? Nu. De atunci o să suntem prieteni. Bătaie n-am luat, dar m-am bătut. Dar bătaie am luat amândoi. Au dat și eu, am luat și noi. Da, am luat și noi, am dat și ei, și noi, și voi, Am și dat voi, și lei. ei. Dar de ce? De atâta? Dar și, nahui. Care a fost, mă? Și nu. Deși nu, erai om, așa-i? Eu? Dar și vă iubesc să stau ca... Stau, Vă și stau. Vă Cum vârcoleți. stau așa, Da. da. Stau. Da, huli stai. Huli stai, Huli da. nu dau noroc, na. Poți să te duci, huli nu dai noroc. Nu, dar de ce motiv ați mâncat bătaie? Noi Sau n-am ați mâncat dat? bătaie. Noi am dat și am luat, tu da, tu da. Dar Dar și mai de ce? mult am mâncat bătaie, tu sau el? Care el? Dar păi te-ai uitat la și te râs. Eram cu dânsul, dar noi în doi ne-am bătut. A, iar stăteai departe, tu mâncai Nu, noi am doi dintre timp. Deci eu era motivul, cu el unul mânca. cu altul. Nu cu altul, cu alții. Ah, Eu era motivul, dar el mânca pizdealul. ai mâncat vreun pom din vreodată. Mine m-a pis de el filma. Nu, așa nu a fost. Nu știu, ne-am mai bătut cu alții, am luat și noi, am mâncat și noi, și ei, și au dau, și noi. Și... Ați luat în gură și ați Da, făcut. nu mai- Mama e că nici eu nu mai înțeles înțeleg, Și ați ați luat. făcut. Ați îmblat așa, ia? Dar poți să arăți. Alexandrina, dar tu te-ai pizdit, așa-i? Când? Cu cineva vreodată. Te Ieri, pizdit. eu Ai zic mâncat vreodată Și de pizdeală? tare îmi place când îți bat fetele Ai strașnic. mâncat? Da.
Cum? Că gealul în genul, Te tragi de cum am păr mâncat sau așa ce? seară. Și eu în pânci. Nu, strada în vedere, cu oameni Ah, așa. nu. Dar e pizdit cineva pe stradă. Da. Dar nu ai mâncat pe zeal niciodată. Pe stradă nu. Prosta pe stradă. Cu pațani. Vin Pățani. unul Și nu ai mâncat pe zeal. Spun care este greu că n-ai mâncat pe zeal. De dacă ești fată. Și tu poți pălești, dar nu poți să pălească înapoi. Pățani nu l-am bătut, dar nu Fătă-tu m-am... și gani! Ei, apșclare. Eram în ciociu. Eu nu ne-am putut cior în cap. La una? Serios? Că acum a reacționat Călcări care s-a sau fugit cu la veți? el. Era păpușă, brat. Ah, Ia zi plasmasă. ah. Gonflabilă? Nu vreau să-ți dai chezdă. S-a întors cu fața la părinți. Tășie. S-a întrebat de tășie. Dacă îi fășe bortul, să înfla. Ok. Ce e mai greu să spui te iubesc sincer sau să-ți recunoști greșelile din 2018 încoace? Și mi-e ușor? Dar pentru mine nici nu e greu. Zic și mai știi, iubesc și când pare rău, văpși, păi, Zic la cameră, te iubesc. Cui? Ți? La băieți. Te iubesc. Și el e camera sau și? A? El e camera sau și? Nu, el e living. Bedroom. El e șcaf. Încă E prag, da. E clatopcă, n-am. Nu mi-e rușine văpși, că poți zic că prietena mea, Nicoleta, te iubesc foarte mult. Dacă te-am supărat cu ceva, îmi pare foarte rău. Asta e Văpși, asta nu e greu. scris tot Asta acasă. e și mai greu. Ai sparat-o înainte ca să Nu, vii aici. nu. Nu, dar Și sunt super. Am vedere că nu e greu nimic în viața asta. Dacă astea. El zic că vreodată e bacul cu apă de 40 kg. Da. Vrei că nu e greu? Băi, nu l-am ridicat. Ia uite acolo, sunt bag. Primul cuvânt de jumătate de ceas. Oprim? Ia, bă, da, bă. Care e următoarea întrebare? E de să parcă chitaia în ăla. Ia nu știu, știi că așa că... Băi, nu-l mâncat că nu ne-a să ne ajung la următorul. mâncați am Dar nu murături s-a ca făcut pe poftă și urmă. mie, dar și eu. Stălați, vă tăți mâinile aici. Jack. Hai, lasă-mă în pulă, tine născut. Uite, e jele, saia. Nu Nu, nici prosta data viitoare trebuie să duci cu Prost, altul. acum ți-ți vitea că spălați mâinile acolo tăți. Mâncați-i, beți. Hai, povestește o istorie din viața ta. Prost o istorie. Gata întrebările gata? Să ajungi pe viața mea e legată de și. Băi, eu nu i-am dat întrebări care nu se o dau. Hai, dă-i. Ia că moia dispare popularitatea. Cu ce se ocup? Ori l-a întrebat. Popularitatea? Popularitatea? Nu, zic dacă ți spari TikTok-ul. Ah, ok. Dacă vă și chiar și nu te Ah, bă, recunoaște, stai, că m-am încurcat, eu vrut populația, o scris, că se pare populația. nu te recunoaște nimic care ești pe stradă. Vă și ești un Business abâșni om. În șien. Cu ce? și kick. Nu vă zic. Dar dacă ia ca eu îți propun azi tu să vezi codul tău de bază de TikTok. Nu. Cât vrei? Cât? Nimic, nu propun. Dacă îți dau 50.000 de euro. Nu. 100.000 de euro. O să ciori în cur. Nu. Fut capă, eu ți-arăt banii tu aliere, măi. Nu, nu, Puți nu. capul. Nu. 500.000 de euro, na. Da? E cât cumpără în zona de Nu, asta. la 1000 de lei ți-l dau. Nu. O să propus un 250 baxa, rachetă vă-l dau. 250 de euro? 250 de mii. Tu dai seama că ești... Cât timp tu ai filmat până ai devenit popular cu... Până ai devenit poponat. Nu, hai până în ziua de azi. Nu. Normal! Cât timp ai filmat ca tu să ai Eu de acord, 500, 300 de zări, Nu. 400, câte videouri? Hai, da, De când tu așa? Cât timp eu am de când am filmat ca să devin popular? Poponat. Eu încă nu sunt popular, brat. Eu mă iau până acolo. Nu, ascultă încoace. Cât timp ai filmat cu uitat de zări și la te terapă cu tine? O lunzele și apoi deveni viral. Dar dacă tu... Dar știi ce? Filmam în rus. Poate grei în rus. Nu, eu filmam în rusă, brat, dacă în român. Filma în rusă cu setările în rus, poate. Nu, eu vorbim în rus. Dar nahuia? Auditoria Sconci. țângăi mai mare. De atâta, bля, tu eu ești tocmai gândeam. ceva de genul că noi suntem moldoveni și că toți, blядь, la români, dar zice, I'm a Russian girl. Rău! Za VDV. Nu știu, e că ți-ai dat seama că... Ți-ai dat seama că... Ruski dud. Da, moi! Nu, dar dacă e, că, de exemplu, tu într-o lună și nu zlite că video și la punct. Cât erai dispus, filmezi până... Eram dispus Oh, până să trei. aibă rezultat, fiindcă eu Sau eram erai sigur că să și indispus? Parcă ai venit ai la ProTV aici. Și te-ai relaxat. O jumărie. Ce ai împotriva mea? Eu n-am spus. Bună seara, Serghei. Da, Oleg. Du-și schimbă Sugi? obrazul. Ce? Se începe cu P și termină cu A. Ploaia. O istorie, da? Da. Hai, o istorie așa, rap de la final, legată de și. Istorii sunt multe. Tu vrei.
Tu Ne- ce vrei? Istoria românilor și universală. Deci, Povestește la ce până la totul urmă. s-a început în anul... Așa. Nu așa. Înainte de așa. Așa. Nu că să apar pe, când scrie gay, Băi, să nu apar știu, la dați search vă în toate. povestiesc cum ia cacaroci. Eram cu un cunoscut de meu, coleg de clasă, acasă, în sat, frumos, și ne-am dus să ne jucăm cu mingea. Am luat mingea, ne-am dus pe stadion și am găsit o pașcă de sărnici. O Am luat, dar era vara, O pașcă? o pașcă pașcă de sărnici. O pască care i-a dus-o lui baba și eu lăsat-o acolo și s-a întors pe ceva. Pașcă de sărnici. Ai, Și da. era vara și era un buruian ca așa de mare. Și uscat. Și uscat. Am ghișit. Și la... Le-a dat foc. Nu l-a dat foc, l-am rupt. Așa, Ian și-a făcut o măjiluță, e ca așa micuț. Și am dat foc. Și a ajuns până în... Și am așteptat cu asta, o ars și zic, da să-l stângem. Și am pălit un chior și când s-o împrăștit. Alătele de foc? Da, nu, chiar în el juc. Și s-o împrăștiet. Și s-o împrăștiet cât era uscat. Și s-o ridicat, dar era taman la vreo 3 metri de noi, gardul la școală. Și știu de gardul de lemn la școală, un stâlp de lemn, așa, Iană. Tot un șeptar, știți stâlp de vechi de lemn. E ca lumii Un de foc la șeptar. pășuni, luați Un seama. șeptar de iarba din parc și turchinii la copac de-am să ridica focșorul. Și au venit lucrători la școală și am vălit cu țoale. Iai, bă, am început am vălit acolo. Noi plângem, eram cu un coleg de clasă, plângem, aruncam chetre în foc și da, aveam cu 12 ani. Chetre în foc și ala, aruncam, ne-am asudam, cam jos, plângem, vrem să fugim, nu fugim. Bărbați, da? Da, 12 ani, Și ne bărbați. fugi pe din caroci. Stau ori o sunat poate la primărie sau trece, dar trebuie primarul cu busul trece pe alături, panc. Zic, da, ne-am zăle și sunt îmblat aici. Mâine la primărie. Și nu m-am mai dus nici amu. Și vă tac. Dacă te întreb o întrebare, cum se sinucide un mielc? Fugi din casă. Își bag un dești în ui. Nu. Să uită o rozetcă. Da, bag ochii în priză. Alexandru, pentru tine avem o sticlă de vin. Nu spunem de la cine, că eu nu ne-o plătit. Și să fii sănătos. Să mulțumim că ai venit la show-ul nostru, la Stop Logic Show. Dăm cât. Da, logică nici o pleașă, nici din partea mea. Am tupit cât am putut. Șnardat. Da. Am tupit cât am putut. Alcoolul dăunează grav sănătății la cei care nu toarnă. Tot asta e briet, brat. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Și Dă-i voie să mai spui ceva. Dar de fapt așa. sper că să lăsați câte un like, vă abonați. Sper că nu ne mai vedem. Like, comentarii, neapărat. Dacă la video ăsta facem 100.000 de vizionări, La videoclipul îl chemăm pe Ivan Mai din Dubai. Și facem cum să fie. El nu e în Dubai. El nu e în Dubai, el e până... pe Hong Kong. junglă. Găgăuzi. Tu ți-ai de junglă. Găgăuzea lân. Găgăuzea lân. V-ați luat scaunele și ați plecat acasă. Pasiva! Больше не предлагайте мне.